Bună dimineața și bine ați venit la clinicile Dentop. Este aproape de ora 8 dimineața și începem ziua în forță cu o ședință de management. O să vă iau alături de mine astăzi pe tot parcursul zilei. Avem o zi foarte încărcată și de obicei așa arată o zi în agenda mea, de la 8 la 10-11 seara, și o să vă arăt cum alături de echipa mea reușim să ajutăm atât de mulți pacienți să-și recapete zâmbetul. Să începem cu ședința de management și să vedem ce avem pe ordinea de zi. S-ar putea să vă întrebați cine se operează în ajun sau între sărbători, însă sunt mulți pacienți care, din punct de vedere a timpului, acum își permit, pentru că acum primesc concediu și e singura lor posibilitate, mai ales în contextul în care au o problemă urgentă cu dantura și chiar nu mai pot deja să mai tragă de dantură, vin acum de sărbători și noi am organizat foarte bine acest proces, astfel încât să vină direct la intervenție, bineînțeles cu analizele evaluate în prealabil, cu discutarea planului de tratament înainte, astfel încât pacientul vine direct și efectiv aproape după o discuție preliminară și o verificare a computerului tomograf, intră direct în sala de operație de tratament și începem intervenția chirurgicală. Sunt pacienți care vin chiar și pe 23 și am hotărât să-i operăm de dimineață, astfel ca până seara să le punem lucrările provizorii. Deci laboratorul este cu noi și are program inclusiv pe 23 să ne asigure cu lucrările provizorii. Asta e posibil atunci când avem un laborator dentar propriu și putem să gestionăm astfel de situații sau momente ale anului în care poate multe laboratoare se închid și intră în concediu, însă noi avem un control complet asupra procesului de transformare a pacientului, așa că și laboratorul este cu noi, lucrează și pe 23, astfel încât să poată asigura acele lucrări provizorii. Ok, hai să discutăm și rezultatele pe anul ăsta. Cum stăm? Adică câte implanturi dentare am pus, câte arcade dentare au fost reabilitate lunar? Anul acesta am inserat peste 11.000 de implanturi dentare, anume 1881 de arcade reabilitate până în prezent, de la începutul lunii ianuarie. Ceea ce înseamnă că am avut un an foarte bun. Dacă ne uităm peste statistică de la început până în prezent, am inserat peste 40.000 de implanturi dentare și am reabilitat 5.400 de arcade, ceea ce este un număr foarte bun. Așa ne putem da seama că pacienții au încredere în noi, prin numărul de implanturi inserate. Ok, deci avem o creștere de peste 35% a numărului de implanturi dentare inserate. Deci ne așteptăm ca și la anul să avem o astfel de creștere. Exact. Și atunci s-ar putea să ne ducem cam în jur de 15.000 de implanturi dentare pentru anul 2026. Da. Bun, dar cel mai important este să asigurăm mereu condițiile necesare pentru tratamentele acestea, adică important este fiecare pacient luat în parte, nu ne gândim la numărul ăsta mare, ne gândim să asigurăm o experiență bună a pacientului în clinici. De-aia și ne gândim acum să optimizăm și partea aceasta de cazare pentru pacienții veniți din afară, adică punem accent pe partea asta de relație cu pacientul, să se simtă unic ca și cum el este singurul pacient venit în ziua aia și îi se acordă toată atenția. Cred că va trebui să creștem și echipa responsabilă de pacienți, pentru că prin asta o să putem să acordăm... Da, posturile sunt deja deschise și pe recrutarea continuă ne-am propus și noi să creștem personalul tot așa undeva cu 30-50%, astfel încât să putem deservi toți pacienții pe care îi avem. Da, deci mai în spatele acestor numere, de fapt, sunt niște oameni și cu acești oameni stabilim o relație de la primul apel telefonic sau de la primul mesaj pe Facebook
și încercăm să ne pliem pe nevoile fiecăruia și ascultăm, încercăm să înțelegem care sunt nevoile acestora. Avem chiar implementat și un chestionar de feedback. Fiecare pacient după ce vine la clinică primește un mesaj prin care ne dă un feedback cu bune și cu rele. Marea majoritate chiar sunt bune, dar sunt și acele recomandări de care ținem cont și vă invit pe fiecare pacient în parte să ne scrie după ce vine la clinică, pentru că așa ne îmbunătățim, așa creștem calitatea serviciilor și putem să facem față într-un mod predictibil nevoilor fiecărui pacient în parte. Fiecare pacient este unic, cu problemele sale, cu durerile sau fricile sale și atunci e important să înțelegem partea aceasta umană în spatele acestor implanturi dentare inserate, numărul ăsta mare pe care l-am și spus. Ok, pe partea de personal, care este numărul exact la zi acum astăzi? În momentul de față avem peste 61 de angajați și peste 20 de colaboratori. Însă pe partea de angajați dorim să creștem acest număr. Ne-am gândit încă de pe acum să formăm cât mai mulți angajați. Deci ați auzit bine, vom crește numărul colegilor din echipă, toți cei care sunt dornici să muncească cot la cot alături de noi, pentru că se muncește foarte mult la noi și se știe asta în piața muncii. Sunt bineveniți pentru că oamenii harnici, care sunt și empatici și simt că pot face față greutăților, pentru că e chiar mult de muncă la noi, e programul foarte încărcat în toate clinicile. Îi așteptăm alături de noi, încurajez pe toți oamenii harnici să vină în echipa noastră, pentru că asta ne definește, adică facem deseori mai mult decât ni se cere, pentru că știm că în felul ăsta putem răspunde unor nevoi a pacientului care poate nu sunt discutate de la început, însă este important ca orice pacient să fie, să zic așa, deservit până la capăt, să ne încadrăm în timpul pe care îl are poate pacientul care vine din afară, pentru că valorile care ne definesc sunt dedicare, empatie, implicare și profesionalism și este important ca oricine care vrea să vină în echipa noastră să bifeze aceste valori. Bine, hai să vedem. Avem o zi încărcată astăzi. Începem cu consultațiile și avem și o intervenție chirurgicală de inserarea 6 implanturi dentare pentru doamna Alessandru. Da, dânsa a sosit deja, este pe sală, completează consimțămintele pentru intervenție. Echipa este pregătită, cabinetul este pregătit pentru începerea intervenției. Deci este 8:30, primul pacient pentru operație a venit. Doamna vine din Anglia și este foarte nerăbdătoare să aibă dinți până de sărbători. După care eu am să merg și pe studiourile ProTV. Am un interviu astăzi pentru Vorbește Lumea și după 11 și jumătate o să fiu din nou în clinică să continuăm cu celelalte consultații și intervenții. Bine, hai să vedem ce face doamna. Ce faceți? Bine. În vizită? Vizită, da. Bine, dar vreți să faceți și mai bine, nu? Da. Bine. Ia spuneți-mi un pic, povestiți-mi ce supără, ce deranjează. Ok, am terminat cu consultațiile de dimineață, mergem în intervenția aia, că după aia să mergem și la ProTV. Trebuie să intrăm în operație. Prima parte a operației s-a terminat cu pregătirea și merg acum să pun cele implanturi dentare. După cum auziți bipul aparatului, monitorizăm funcțiile vitale ale pacientului. Putem să ne dăm seama de tensiune,
Saturație cu oxigen. De aia avem și conectat și niște sonde nazale pentru a administra oxigen în timpul intervenției, în timpul acestei sedări conștiente și practic monitorizăm în timp real saturația cu oxigen. Okay. Mare gura. Okay. Spre mine capul. Arată implantul dentar, partea cu auriu și bânzele negre sunt niște portimplanturi. Ok, deci după cum spuneam, mergem acum cu întreaga echipă spre platoul de filmare de la Vorbește Lumea. Stăm cam o oră acolo, ne vedem imediat pe platouri și după aia ne întoarcem să continuăm cu intervențiile. Plecăm spre platoul de filmare pentru Vorbește Lumea. De fiecare dată merg pe platoul de filmare cu echipa mea, mai discutăm și alte detalii, planuri, dezbatem subiecte. Încercăm să ne dăm seama care sunt cele mai interesante subiecte care merită să fie discutate la televizor. Ok, ne-am asigurat, mergem mai departe. Fiecare minut contează, pentru că, după cum ați văzut, dimineața fac consultații înainte de a pleca. Chiar dacă suntem uneori cu timpul la limită, dau totuși prioritate pacientul de pe scaun, pentru că asta e regulă după care mă ghidez. Pacientul de pe scaun are prioritate față de orice situație sau orice a trebui făcut. Ca idee, de ce am ajuns la concluzia acestui subiect este că recent o pacientă, după ce a terminat tratamentul și a pus dinții definitivi, ne-a povestit că i-au căzut dinții fix de Crăciun, fix în ziua Crăciunului. Și asta ne-a pus pe gânduri un pic și ne-am gândit, hai să facem un avertisment totuși, adică să înțeleagă oamenii că poate, nu știu, ai o gingivită și ai nevoie de tartraj sau poate ai o placă care nu-ți mai stă și cade efectiv în timpul meselor sau poate ai o parodontoză și se mișcă lucrarea, poate ai o punte pe niște dinți cu parodontoză și se mișcă atât de tare încât efectiv stă să cadă, mai bine vii dinainte și întrebi, sau măcar ceri o părere. Domnul doctor, pot să stau și de Crăciun cu dinții ăștia sau mai bine o fac înainte? Sau ce pot să fac ca să nu mă trezesc într-o situație neplăcută? După care ai dreptul de a alege, că începi mâine, că începi într-o lună, că începi în 2 ani, deci e fix la alegerea pacientului. Dar măcar ești informat și iei o decizie de amânare cu toate informațiile la zi. Mergem la cabina de machiaj. Venit domnul doctor. Neața. Neața. Ce faceți? Bine, dumneavoastră ce faceți? Ne pregătim. Foarte bine. De sărbători și de emisiune. Deci fiecare dată trecem pe la cabina de machiaj să punem puțină pudră. Nu că îmi doresc eu asta, dar sunt regulile platoului. În timp ce au loc filmările în spate, mă echipez cu microfonul și arată o pregătire pentru a intra în platou. Asta a fost ultima emisiune pe final de an, v-am luat cu mine ca să vedeți ce se întâmplă și în spate. E o atmosferă minunată aici, un platou care a fost amenajat și cumbrat foarte frumos și cam atât pe ziua de azi cu filmările în platou și haideți mai departe spre clinică pentru că mă așteaptă pacienți care au nevoie de dinți. Deci ne întoarcem la clinică, acum ne așteaptă mai mulți pacienți care au venit la consultații, după care, imediat după, o să începem și intervențiile chirurgicale. Bine ați venit! Haideți să lăsați geanta aici și luați un loc pe scaun și să-mi povestiți un pic ce vă supără.
Tocmai s-au inserat 2 implanturi dentare. Doamna doctor Sara le-a inserat. Am făcut și ceva adiție osoasă. Este un caz, să zic, simplu, adică nu e nimic complicat și a și ieșit bine. Pacienta peste 6 luni să primească dinții. S-a părut ceva în operație complicat? Nu. A fost ok? A fost ok. Da? Nimic de adăugat? Nimic de adăugat. A venit în vizită Liviu Racoviță, partenerul meu și fondatorul laboratorului Oral Spares, pentru că toate lucrările și toți dinții pacienților Dentop vin de la acest laborator și văd că mi-a pregătit o surpriză. Cu ce ocazie? Da, avem o colaborare foarte frumoasă cu clinicile Dentop. Iar în preajma sărbătorilor ne-am gândit că ar fi bine să menționăm aspectele și părțile pozitive ale colaborării noastre. Avem aici o mică mențiune pentru voi. O deschid acum sau după ce închidem camera? Aș fi bucuros. Hai să vedem. Prima mențiune sau prima clinică menționată cu parteneria Platinum, adică este cel mai înalt standard deci avem Silver, Gold și Platinum, asta este. Deci noi suntem acolo sus. Și aveți și numărul serial number 001, da? Numărul 1, top. Da, mulțumesc pentru colaborarea pe care o avem. Avem aceleași valori, avem aceeași gândire de a fi eficienți și de a deservi cât mai mulți pacienți. Avem legată și o prietenie pe lângă colaborarea aceasta și pot să te numesc un partener de cursă lungă, să zic așa. Și eu mulțumesc ție, colaboratorilor și echipei Oral Spares și mă bucur că vă am alături în această călătorie de a merge cât mai sus și cât mai departe și totul în interesul pacienților noștri. Da? Deci în timp ce începe următoarea intervenție și se pregătește cu extracțiile și cu pregătirea câmpului operator, eu am să-mi iau o pauză de masă și merg să-mi încarc bateriile, după care vin și continui mai departe cu etapa de inserare a implantului dentar. Așa că mă bazez foarte mult pe echipa mea pentru a putea face față unei astfel de zile încărcate cu multe consultații, ca să vin doar în momentele cheie atunci când se inseră implanturile dentare și ulterior la fel să preia echipa mea mai departe tratament. Deci totul este sub control și totul este în siguranță datorită unei echipe mari puse la punct din punct de vedere organizatoric. Pauza de masă la sfârșit. Hai să vedem ce se întâmplă aici pe sală. Sunteți bine? Da? Doare ceva? Nu. Bravo. Hai. Mare. Două 4 cu 10, un 4 cu 12, până la 10-11 vom fi aici. Acum cu ajutorul unei chei dinamometrice calibrez implanturile în os ca și adâncime și putere de strângere. Pentru că de asta depinde dacă la vindecare se va mai remodela osul sau va mai topi și implantul va rămâne în continuare la o adâncime potrivită și pacientul se va bucura
poate chiar și toată viața de tratament cu implant dentar, sau din contră, dacă îl lăsăm la limite sau nu îl punem în poziția potrivită, pot să apară probleme din momentul ăsta, să apară probleme chiar și peste 4-5 ani. Adică tot ce se face acum dictează cât de rezistent va fi în timp implantul dentar. Punem câteva fire la partea de jos și am terminat. E ok. Bună seara! Ce faceți? Cât de bine, cât de rău? Asta vreau să spun și eu. În principiu pare că s-a rezolvat acea problemă, adică nu văd nimic în neregulă. Dar referitor la dinți, ce știți despre această parodontoză pe care o aveți noastră? Dumneavoastră aveți acești dinți care au rămas. Să zicem că doi canini de sus sunt mai ok, sunt în regulă, incisivele laterale au pierdut ceva os, măseaua aia a pierdut ceva os. Ar fi o variantă în care să vă păstrăm cei doi dinți, trebuie să dau jos aceste lucruri să văd exact ce se întâmplă acolo de desubt și să îi păstrăm, să punem două implanturi în față, două pe dreapta și două pe stânga. Asta e o variantă. Dar, haideți să vedem care o să fie costul dumneavoastră, că diferă de la pacient la pacient, să rămâneți puțin pe sală și vine acum să vă explice tot și după caz putem merge mai departe, da? Bine. Deci, o variantă o să fie 6 cu dublu sinus și 6 cu 3/5, standard premium. A doua variantă o să fie dantură fixă pe 2, o adiție 1-2 cu dantură fixă pe 2. Tratament... Pe două și jos? Da. Adică două, da. Da. Retrat 2-3, trat 1-3 și a doua variantă 6 cu 3-5. E ora 6 și cam la ora asta mă retrag în birou ca să analizez toate discuțiile care au avut loc astăzi cu colegi de mei sau cu diferiți colaboratori, parteneri. Mă uit de asemenea și ce s-a întâmplat în ziua de azi, mă uit peste program și văd ce intervenții au fost, după aia mă uit la rezultate, văd la radiografiile făcute post-operator. Mă uit pe programul zilei de mâine și săptămânii care urmează, analizez anumite date care îmi vin de la colegii mei care se ocupă de management, relația cu angajații, colegii, iau decizii care stabilesc punerea în aplicare a strategiei pe care o am de obicei pe termen scurt, pe termen mediu și pe termen lung. Deci este un moment de reflexie în care îmi adun toate gândurile, analizez, trag concluzii și decid ce facem mai departe ca echipă. Iar ca idee, ca să vă arăt puțin ce am și în biroul meu, pe lângă cărți de specialitate, asta apropo este o carte nouă comandată, a venit săptămâna trecută, cartea unui coleg din America care se ocupă de asemenea cu cazuri mai complicate, cu situații în care nu mai există os sau cazuri extreme
și am fost curios să văd care este felul său de a gândi și de a aborda diferitele situații clinice. Tot aici în biroul meu găsiți și alte suvenire pe care fie le-am primit, fie că le-am cumpărat. Aici ce vedeți este un dinte de megalodon, adică este dintele unui animal care a trăit acum 3,5 milioane de ani și l-am găsit într-un magazin la Muzeul de Istorie Naturală din Viena. Mi-a plăcut foarte mult din mai multe motive. Unul la mână mi-amintește că viața pe planeta Pământ există de milioane de ani, iar generația noastră sau prezentul de acum reprezintă de fapt o fracțiune de secundă în tot acest timp scurs până acum și care va mai urma. Adică ce vreau să zic că timpul este foarte prețios, este foarte important să îl prețuim, să ne organizăm foarte bine și să reușim să realizăm cât mai mult din acele scopuri personale sau pe plan profesional, să le obținem și să nu irosim timpul. De-aia pentru mine e foarte important să știu că am organizat foarte bine săptămâna, luna și anul care urmează, astfel încât să-mi propun și niște scopuri destul de înalte din punct de vedere profesional și dacă știu că măcar 80% am reușit să bifez din acele targeturi și acele scopuri profesionale, deja voi fi mulțumit și pentru asta e foarte important să optimizăm timpul, să nu-l irosim, dar nu mă refer aici doar pe plan profesional, mă refer aici și pe plan personal și cu familie. E foarte important să prețuim timpul cu cei dragi și alături de familie și e foarte important ca și atunci când suntem la muncă să avem un randament maxim și de la 8 la 9-10 seara să fim implicați fie din punct de vedere fizic sau mental sau din punct de vedere a pregătirii strategiei de evoluție a clinicilor din top pe perioada care urmează, să știm că am pus totul la punct și totul pentru a ne perfecționa continuu, de a nu sta în acea zonă de confort, după cum o numesc eu, de a evolua continuu și de a găsi cât mai multe soluții pentru pacienți, pentru că pacienții, dacă sunt mulțumiți, bineînțeles și întreaga echipă, cât și eu personal voi fi foarte mulțumit că am reușit să facem un bine, că am reușit să fim eficienți din punct de vedere a obiectivelor propuse și din punct de vedere a timpului alocat pentru atingerea acestor obiective. Deci, astfel de suvenire, odată ce le vezi în timpul zilei, îți amintesc că nu e atât de mult timp la dispoziție pe cât am credea noi. E foarte important să profităm de fiecare minut, fiecare oră pentru a evolua, pentru a face bine sau pentru a fi alături de cei dragi. Acum pe seară, e 7:30, o să văd și câteva controale, câțiva pacienți care au fost operați înainte și văd cum se simt, mai scoate niște fire. Mai sunt și niște rediscuții, pacienți care au venit la o consultație înainte, dar vor să mai treacă o dată prin planul de tratament, poate din cauza emoțiilor, au omis anumite chestii și le dăm o siguranță în plus și se liniștesc și au capătă o încredere și mai mare în actul terapeutic care urmează să fie făcut. Sau mai sunt și câteva consultații, așa că o să mergem să vedeți și pe sală ce se întâmplă la ora 7:30 în clinicile din top și tot în momentul ăsta au început pregătirile pentru 2 intervenții chirurgicale, una în care se reabilitează atât partea de sus cât și partea de jos în același timp. Este un pacient venit din afară astăzi dimineața, analizele au ieșit acum la ora 5 și acum începe intervenția chirurgicală și doamna care era credeam eu din Italia, de fapt venea din Anglia. Ați văzut-o la consultație, a venise direct, analizele le trimisese dinainte și știam că totul este în regulă și acum urmează să începem intervenția și în cazul ei. Haideți să vă arăt. Asta e pentru noi? Dar cel mai vestit tanat din Uruguay. Da? Și cel mai medaliat din lume. Foarte, foarte tare, mulțumesc. Am primit astăzi de cadou și cred că e săptămâna și luna cadoului.
Să facem pe asta o coroană, să facem una provizorie sau o facem una definitivă? Depinde de ce soluție îmi dați dumneavoastră. O să dureze ceva cu implantul din față să fie reabilitat, ar trebui un... Deja am un an și ceva când practic nu este putem. Da, ar trebui una definitivă, doar că acea definitivă să trebuiască la moment să o schimbăm. Da, și ar trebui să fim atenți un pic și aici ce se întâmplă, să nu cumva să intre mâncare după ce punem coroana și să vă afecteze mai mult. Suntem la diferite etape ale intervențiilor chirurgicale. Colegii mei se ocupă de pregăti câmpul operator și ulterior, după cum am obișnuit, să inserăm și implanturile dentare. Sunt frecvente momentele în care pacienții nu-și aduc aminte că am fost și eu în intervenție și atunci le arătăm pacienților pe camere de luat vederi în momentele în care suntem în operație. Adică ideea orice operație, în orice operație lucrez în echipă și eu mă implic în momentele alea când e depus implantul dentare sau mai ales situațiile mai complexe, mai complicate, cu necesară o expertiză foarte înaltă. Dar am încredere totală în echipa mea, pentru că fără ei nu aș fi putut să fac ceea ce fac în fiecare zi. Cum era acolo cu apă, hrană și energie? Apa e foarte importantă, hidratarea e foarte importantă pentru a putea face față unei astfel de zile. O astfel de zi care se repetă de luni până vineri, de la 8 la 10-11, fără sâmbătă și duminică. Deci nu lucrez sâmbătă și duminică, pentru că e momentul în care trebuie să-mi reîncarc bateriile pentru o nouă săptămână. Ce mai bun decât o cană de apă? 2 căni de apă. Aproape 8 și m-am mutat în sala de operații și urmează să pun 4 din cele 6 implanturi dentare. În 4 cu 10. Decolat? În 4 cu 12. 2 4 cu 12. 2 bonturi de 30. Și uite așa am pus 4 implanturi dentare, în ăsta pe care l-ați urmărit acum. Să dau ștafeta mai departe.
că mereu am fost înconjurat de o echipă mare care mă ajută să trec peste toate aceste obstacole zilnice, să zic, profesionale, care sunt depășite cu brio în echipă. Și asta este una, doar din cele 5 zile cu săptămâni plus o sâmbătă, dar în care eu nu lucrez, însă am colegi care lucrează. Și cam așa arată o zi la Dentop, de dimineață până seara. Deci cam așa se termină ziua. Este ora 11:47 de minute. O zi plină de consultații, de intervenții chirurgicale, de discuții, de controle, de verificări, de analiză a următorilor pași de evoluție a clinicii, de punere la punct a unei strategii pentru anul 2026. Toate acestea, într-o singură zi, doar ați fost alături de mine și ați văzut cum este o zi alături de mine în cadrul clinicii Dentop. Așa facem față în fiecare zi provocărilor zilnice, dar o facem cu plăcere, pentru că atunci când primesc întrebarea domnul doctor, mai puteți? Da, pot, pentru că o fac cu plăcere, îmi place ceea ce fac. Cred că pentru asta am fost născut, pentru a face exact ceea ce fac în fiecare zi, aceste intervenții chirurgicale. Îmi place foarte mult partea aceasta medicală, iar pe de altă parte îmi place foarte mult și partea de management, de administrare și de gestionare a unei echipe mari. Toate aceste zâmbete pe care o să le vedeți aici, pe care le-am reconstruit cu ajutorul echipei mele, astea ne dau energie să continuăm mai departe, ne confirmă că ceea ce facem bine, iar votul din partea pacienților îl avem asigurat zilnic prin acele zâmbete și acele cuvinte de mulțumire din partea lor, care sunt foarte sincere și le simțim aproape de sufletul nostru, așa că avem energie pentru a continua tot așa cum a fost și azi și de acum încolo în anii care vin, pentru că Dentop este o clinică unde ținem standardele de calitate la un nivel înalt și vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine în această zi minunată.